Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Come closer. Go. Go closer. Bună dimineața! Am plecat din Dakar, ați văzut, după 5 zile am primit viza de coasta de Fildeș și plecăm către sudul Senegalului pentru că vrem să vă arătăm, în caz că veniți ca turiști aici, este o țară turistică, sunt câteva locuri care merită vizitate. Odată capitala și apoi următorul punct de reper ar fi rezervația naturală de la Fatala, unde au și niște lei, sunt multe animale, e delta râului Salum, e foarte frumos și exact acolo mergem să vă arătăm un loc mai turistic. Actualul Senegal a făcut parte de-a lungul istoriei din multe imperii. La început a fost Imperiul Ghana, în jurul secolului al VIII-lea după Hristos, iar apoi Regatul Jolof. Pe aici au trecut rând pe rând portughezii, englezii, francezii și olandezii, dar cei care au rămas au fost francezii. Principalul oraș a fost multă vreme Saint-Louis. În 1659 a devenit practic capitala Africii franceze de vest. Dakar a devenit cel mai important oraș abia după 1848. Și ne bucurăm pentru că, uite, iese și o autostradă aici în Senegal. Sunt curios cât costă. Ești foarte vesel azi. Yes! În sfârșit înaintăm. Eu sunt tristă că am lăsat Dakar în urmă. M-am atașat un pic așa, nu știu de ce. În anul 1960, împreună cu actualul Mali, au format Sudanul francez, dar Uniunea a durat doar 2 luni, după care, în august 1960, Senegal a devenit o republică. După o scurtă uniune împreună cu Gambia, sub numele Senegambia, care a durat din 1982 până în 1989, Senegal a redevenit țară de sine stătătoare, una dintre cele mai bine dezvoltate economic și mai sigure din Africa. Am avut vreo 100 de kilometri de autostradă, am plătit în total vreo 8 euro și la un moment dat s-a terminat autostrada. Până aici s-a construit, scria în franceză, în acest moment. Foarte tare. Foarte drăguț, oricum se construiește în continuare. Dar ce partea drăguță că la sfârșitul autostrăzii a fost așa un loc unde cu restaurante, unde Food te oprești să mănânci, foarte tare. Da, și acum suntem pe drum de țară, mai avem vreo 180 de Bine ar fi kilometri. să fie tot drumul atât de bun, e foarte aglomerat, dar e bun. Deși 93% din populație este de religie musulmană, primul președinte al Senegalului a fost catolic. Sportul național aici este, surprinzător, nu fotbalul, ci wrestlingul, luptele senegaleze. Surprinzător pentru o țară din Africa de Vest, Senegal este una dintre puținele care nu a avut niciodată o lovitură de stat. Bă, dar pe unde mă bagă Google Maps-ul ăsta? Fii atent. Tu stai în mijlocul drumului, du-te pe nisip, ai grijă că e abrupt. Pe nisip e ok. Da, de mult, nu știu câți zeci de kilometri de acolo, am pe drumul asfaltat, dar Google nu știe să mă ducă. Hai să vedem, e ceva delta pe aici, știi și... Dacă am intrat în horă, trebuie să jucăm, nu? Exact. Hai că suntem prea înalți, ce atingem pomul.
În momentul în care spui Dakar, nu se poate să nu te gândești la faimosul raliu Paris-Dakar, care a început în anul 1979, dar în anul 2009 nu se mai desfășoară aici din motive de securitate. Evident că și Senegalul are un simbol național. Nu au căutat prea mult și s-au gândit să pună leul ca simbol național, chiar dacă acesta nu mai trăiește de ani buni în libertate în Senegal. Și ce puteți vedea peste tot în Senegal, în afară de alune și pește, sunt caprele și oile. Lăsând gluma la o parte, foarte apreciați sunt baobabii. Fructele lor se consumă și din ele se face chiar și un suc foarte gustos și foarte hrănitor. Suntem extrem de bucuroși, mai ales că putem să îmbinăm utilul cu plăcutul, adică să și muncim pentru ceea ce vedem. Trebuie să recunosc, cred că eu sunt cea mai bucuroasă. Am venit la rezervația naturală Fatala și totodată, cum să spunem, complexul, lodge-ul Fatala, care este un parc natural de 2000 de hectare cu o cazare de 5 stele, pe care nu ne-am fi putut-o permite, depășea bugetul expediției, dar am reușit să cădem la o înțelegere cu proprietarii de aici. Le vom face un clip promoțional și, în schimb, avem 2 nopți de cazare și avem voie să ne plimbăm cu leii și să facem o excursie cu barca prin delta râului Salum. De-abia aștept. Fatala este unul dintre locurile, vă spuneam, care sunt pe harta turistică a Senegalului. Dacă veți veni aici ca turiști, categoric veți ajunge la Fatala, pentru că sunt foarte multe animale care pe vremuri trăiau în Senegal. La ora actuală nu mai trăiesc, au fost vânate, au murit. Și aici sunt lei, girafe, zebre, diferite feluri de antilope, multe măimuțe. Acum spune-ți, că ne plimbăm cu lei, eu mă bucur, ne plimbăm cu lei, dar tu realizezi că sunt lei totuși. Nouă nu ne plac grădinile zoologice pentru că nu vrem să vedem animale chinuite, dar Fatala nu este nici pe departe așa ceva. Este un proiect privat, un parc natural, deocamdată de doar 2000 de metri pătrați, 2000 de hectare, urmează să fie mărit, în care s-au aclimatizat din nou speciile dispărute cu ani buni în urmă de aici din Senegal. Nu știu cum să-ți explic, dar vreau să asta e vie. Tu știi că e vie? Da. Hai,
Fatala Lodge este o locație, o cazare de lux, cam cum sunt cele din Kenya, din Masai Mara. Sunt stil bungalow, dar bungalow de 5 stele. Aveți 3 mese pe zi, aveți meniu a la carte, cu tot felul Așa, de... la port tot să vie, îmi plac cazările Deci astea. începe să-i placă și Alexandru expediția noastră. Nu vă supărați pe noi că am optat pentru lux și opulență pentru o zi. La vorba. Dar la noapte numai unul din noi doarme, celălalt trebuie să editeze un videoclip promoțional. Oamenii stau încă la piscină, foarte tare. Acolo se văd antilope, maimuțe. Aici se vede Alexandra, care îmi spune că e bună pâinea. Îți dai seama că aici am pustietate. Și acum e momentul să vorbească Alexandra, că eu am vorbit destul. Mi-e foame. Avem aici niște pâinici, cred că sunt făcute în casă, nu știu, Aunt President, te rog frumos. The bread is homemade or? Yes, it's homemade. It's homemade? Yes. Okay. Bună. Nu e atât de bună cum o fac eu, dar nu, lumea e foarte bună. Chiar foarte bună. Atracția maximă aici la Fatala este evident întâlnirea cu leii. Hai să vedem despre ce este vorba. Încă am zâmbetul pe buze, dar sincer nu știu la ce să mă aștept. Eu mă gândesc așa la lei ca și la niște căței puțin mai mari, dar vedem. Mâțe? Da, da. Morning. So everyone has a seat, so I don't know. How many days will you stay here? I came yesterday and I'm leaving today. And you? Sorry? For how long? Pare foarte interesant lacul ăsta și cum e cald. Chiar mi-ar plăcea să fac o baie, dar nu o să fac azi nicio baie aici. Nu din cauza crocodilului, ci din cauza schistosomiazei, care e un foarte mare pericol în Africa, în apele stătătoare. Uite un crocodil. This walk today, we walk with 2 lions, 1 male and 1 female. And this walking stick also, not for hitting lions or no. Yes, because we train them with this stick. Yes, it's very important about you walk with this stick. Leii sunt ținuți în condiții foarte bune, nu sunt în cuști, au perimetru pe care se pot deplasa practic în parc. Nu prea sunt lăsați să vâneze, sunt hrăniți de către îngrijitori. Am înțeles că primesc tot la 4 zile câte 5 măgari, mă rog, carne de măgar. Pentru 5 lei cam 5, echivalentul la 5 măgari. Don't worry, be happy. Do you have snakes here? Snake, are you scared? Yeah, not No. about lions, about Snake, snakes. no snake here. Don't worry. Yes. The lions ate them all. Hoche. Dar pe sinceră să fiu, eu mă pun în spatele lui ăsta și de 5 ori cât leu. Come closer. Closer behind the chair.
Cu siguranță vor exista multe comentarii negative pentru că noi am venit să vedem acești lei. Repet, nu este o grădină zoologică, leii sunt ținuți în condiții foarte bune și este unul dintre singurele 3 locuri din lume unde se poate face o plimbare cu lei. Noi am venit să vă arătăm cum este. Concluziile le trageți voi. Dar ți-e clar că dacă cumva se supără și sare la gâtul nostru, nu mai ai putut să miști, știi? Eu zic să avem astfel de discuții după ce părăsim această zonă. Acum să ne gândim doar că sunt niște pisicuțe. Leii de aici sunt cumpărați de mici din Africa de Sud. Surprinzător, nici nu sunt chiar atât de scumpi. Scump este să-i aduci aici cu avionul și întreținerea lor. Practic, într-un an, un leu consumă în valoare de mai multe mii de euro. Cei 2 lei cu care ne plimbăm noi astăzi au câte 7 ani fiecare. Ca o informație din culise am aflat că dacă doamnei leoaicei cam place de domnul leu, acest exemplar masculin nu este foarte mulțumit de serviciile acestei leoaice și apelează des la surorile ei. Dar să lăsăm asta deoparte, să ne concentrăm asupra plimbării cu leii. În familiile de lei, leoaicele sunt cele care vânează și aduc prada leilor care stau la televizor cu o bere în față, respectiv exact ce se vede acum în cadru. Lipsește berea. Păi da. Ca și o pisicuță, numai când ating pământul, se cutremură pământul. Au practic 11 hectare pe care pot să se miște liberi și nu sunt alte animale ca să nu învețe să vâneze, dar ei tot mai sar după câte o maimuță, după câte o pasăre. Ce-i bine e că nu sunt animale sedate pe care poți să dormi și așa mai departe, cum am văzut mulți tigri prin Thailanda. Dar totuși, deci te plimbi cu ele, sunt în deplinătatea puterilor, se poate întâmpla ceva oricând, deși sunt dresați să nu atace oamenii, dar sunt animale sălbatice și nu se știe niciodată. Deci trăiesc 25 de ani în captivitate și 14-15 în mediul natural. No fighting, no hunting. Yeah. You know, in the wilds they are fighting. Parcă mi-a revenit zâmbetul pe buze, așa? Acum că plecăm. Fost nasol? Nu. Ți-a fost frică? Manu. Dar bine, faza e că, oricât de... Totuși, sunt animale sălbatice, știi? Adică să nu uităm micul detaliu și nu știu ce ne trece prin cap, așa, brusc și dintr-o dată. Și acum am venit să vedem și puii de lei, pentru că există și așa ceva. Va fi interesant. Alexandra, ce ai aici și de ce te strâmbi? Suc de baobab. Are un gust interesant. E specific din zona asta.
ce să spun, interesant. Descrie. Gust de pom, parcă. Prefer acest suc, care nici asta nu știu ce. Cuvântul safari vine din limba arabă și înseamnă de fapt călătorie. Chiar dacă este un parc natural mic, se pot face și aici safariuri și deja știți, nu mai trebuie să vă spunem unde mergem. Look, monkeys, but far. Și mergem și safari. We came on a very good time. It's rainy season. Yes, because if you're gonna come 1 month later, you wouldn't have been able to see as deep as you're seeing now. And if you came a month ago, you would see no grass. Deci suntem chiar în timpul perfect. Acum o lună încă n-ar fi fost iarbă și peste o lună o să fie atâta vegetație. Aici a existat acum câteva secole un sat pe nume Mina și încă sub acești baobabi și mormântul unei căpetenii de vază. Acolo este mormântat fostul șef. A fost o căpetenie între acele lemne. Aici veți întâlni foarte multe specii de animale care trăiau odinioară în Senegal, acum fiind însă dispărute. Girafe, zebre, lei, chiar și un rinocer. Dar aici se vine de obicei pentru antilope. Este unul dintre cele 3 locuri unde poate fi întâlnită antilopa eland. Baobabii sunt foarte îndrăgiți aici, din fructele lor se pot mânca, se poate face suc, din scoarța lor se poate obține un fel de plasă ca și niște fibre ca din cânepă și este singurul pom care nu este tăiat pentru foc, tocmai pentru că are acest lemn care se desface în aceste ațe. Parcul natural Fatala se întinde la ora actuală pe aproximativ 3000 de hectare. Există un proiect pentru a le extinde la 11.000, dar împotriva acestui demers se opun sătenii. Gurile rele spun că sătenii fac contrabandă cu diferite mărfuri scutite de accize din Gambia, granița dintre cele două țări trecând prin mijlocul parcului natural și putând fi trecută lejer cu barca departe de ochii vameșilor. Un parc natural mare ar îngrădi aceste căi de acces, singurul drum rămânând cel asfaltat, care poate fi ușor controlat. Există un plan de a aduce aici și elefanți, dar în acest caz ar fi nevoie de un gard de împrejmuire al parcului mult mai rezistent. Nu de alta, localnicii cultivă printre altele alune. Vă imaginați ce s-ar întâmpla dacă elefanții ar da iama în culturile de alune. Despre girafe știți cu toții că, sau probabil că știți că fiecare are un model unic al acelor puncte ca o amprentă și încă ceva, ele comunică prin sunete nearticulate, prin niște ultrasunete de fapt, pe care noi nu le putem auzi. Sunt niște muște foarte mari. Aici, tocmai am omorât una. Am aflat că este musca țețe, dar din fericire nu este varianta care provoacă boala somnului, temuta boala somnului. Aici este o specie ceva mai mare. În estul Gambiei, am înțeles, deci mâine, poimine o să dăm de ea. Sunt muștele țețe care pot transmite boala somnului, care este o boală extrem de periculoasă, care se vindecă greu și care, în fine, hai să nu mai spunem. So once it's ready, the monkeys will shake the tree and they will fall off, but it's quite hard, as you can see. So it's got this fibers. Sunt două feluri de arbori dita cu fructe. Unele sunt comestibile, altele nu, și bine să te uiți pe care le mănâncă maimuțele, că atunci știi pe care le poți mânca. Se taie și e un fel de pudră albă foarte, foarte bună, care se poate mânca. Yes. But it's not made yet. This is not ready yet. So when you know when it's ready is when it naturally falls off of the tree. You will pick it up from the ground.
As you can see, it is round. Sometimes they can get quite big. And inside... Calnicii pun un pic de zahăr și mănâncă, are un gust de mango. Este un pic amărui și mămuță îl sparg și mănâncă pe acolo carnea sau făina aceea în funcție de cât de copt este fructul. Like this, mix it up with a teaspoon, add a lot of sugar, and I will eat it like this. Ce fain, omul ăsta chiar are încredere în Mitsubishi. Deci dacă tu zici că ești fain în Mitsubishi, el chiar se lasă pe mâna lui, adică... You really trust your car. He's not sure. Dar putem inventa drumuri. În caz că vă întrebați de ce suntem îmbrăcați ca de la căpătați, De frig, ce să zic. da, deci sunt atât de multe muște, țețe, țânțari, tot ce vrei, te pișcă, insecte, sunt niște pureci pe care nici nu-i vezi. Au râs de mine că am zis că tot aveam impresia că mă ciupește ceva, zice da, sunt niște chestii invizibile. În care prefer să te topești de căldură decât să fii mușcat de tot felul Așa de că m-am luat gângări. cele mai rele haine, le-am impregnat cu o tonă de extract din asta de crizantemă, ne-am dat și cu tone de spray pe haine, pe tot ce am putut. Dacă se topesc unele părți din corpul nostru, Da. nu? Sau? Și am zis că luăm hainele astea rele ca să le distrugem cu anti-mosquito. Hello! Vezi, o mașină de asta ne trebuia nouă, uite ce mare e. Numai nu se vând în Europa, numai în Africa. M-am interesat, oricum sunt extrem de scumpe. Shall we get in? Yeah, you get it. Yeah. Let me open this door. She wanted to jump, she's so anxious. Sandra, nice. Adrian. I'm Lamin. Lamin, nice to meet It's you. not bumpy. There's no risk here. Okay. You know, we go slow. Îmi plac mașinile astea așa decapătate. Trebuie și nouă una. Alexandru. Ara. Da ngay accélérer tegi sa tànk mu dellu ñu pousse comme ça mu am doole. Dégg nga. Waaw, OK. Non. Let's push backwards. Nu râdeți că asta ne așteaptă și pe noi în țările următoare. Vom pune creni sub roți ca să poată să aibă aderență. C'est pas 4x4? It's not all-wheel drive? Oh my god. Oh my god, look at this. Maybe backwards. They're gonna do rek. No, they're gonna do. Sa yaram na gra. They're gonna do rek. Deja se sprijină pe noroi pragurile, știi? Și degeaba ne-am urcat toți trei pe partea cealaltă. Deci cablul de remorcare e improvizat, îi face un nod acolo. Hai de cap, mă, dacă pușcă ăla poate să stai gâtul.
Ana, ia mi-era mult mult. Era cu lândii, era mult. Mai pot de cald, de multe ori stau și mă gândesc ce mai bine. Să mor de cald. Să se ciupească. Da, categoric să nu mai pot de cald, dar totuși e cald, mai pot. Eu am și colanți de desubt, by the way. Alexandra tocmai a întrebat dacă sunt crocodile aici, a zis că da, de trebuie să ai noroc ca să-i vezi. Zice că poți să noți dacă vrei. Parcul Național Delta Salum, un monument intrat în Patrimoniul Mondial UNESCO, ocupă peste 5.000 de kilometri pătrați. Cuprinde peste 200 de insule și insulițe și păduri întinse de mangrove. Practic este delta fluviului Salum la vărsarea acestuia în Atlantic. Prin mijlocul ei trece granița dintre Senegal și Gambia. Foarte interesante sunt movilele făcute din scoici. Practic, în decursul anilor, populațiile care au trăit aici și-au îngropat liderii în morminte acoperite cu scoici, care pot fi văzute și astăzi. Este o deltă cu apă sărată, pentru că pentru a crește mangrovele au nevoie de apă sărată. Sunt și niște insule unde trăiesc oameni, în principal din pescuit și culegerea scoicilor, și ei se aprovizionează cu apă dulce printr-o conductă care vine de pe continent, să spunem așa. Dacă cumva ai obosit prea mult putingând mașina, uite-te. Bon appétit. Te poți răni. Poftă bună. Quelle heure termine de acolo? E autobuzul ăsta. Cu aluat și cu puțină brandă, nu ai cum să dai greș. Nu, e ok. Nu, demule, e chiar. Demule, E făcută de ei. Recunosc aluatul. E ca și la pituțele de la mic dejun. Foarte bun. E, nu știu, simțim și noi că e o vacanță așa din când în când. Eu mă tot uit după crocodil, dar nu-i văd. Că ieri s-au plimbat pe aici și au văzut mulți crocodili, dar nu am văzut niciunul. Deci suntem chiar pe brațul mare și acolo granița cu Gambia, nu știu dacă se vede. Aici, așa. Da, și tu mărește, micșorează un pic, să vedem unde e marea. Încă nu-i marea. Deci mai avem cam 1 kilometru până la oceanul. Ne-am rămas blocați. Yes.
Deci tu mi-ai comandat aici antilopă, chiar dacă știi că nu o să o mănânc, numai să vezi reacția sau de ce? Tu ți-ai comandat? Eu. Cred că dacă îți place carnea, nu e foarte rea. Cartoful e bun, așa? Eu prefer cartoful. Și cum toate lucrurile frumoase se termină extrem de repede. Să știți că a fost frumos aici, chiar nu e un kitsch turistic, e foarte tare să se plimbe antilopele și maimuțele toată noaptea prin jurul bungaloului și pe bungalow se auzeau așa... Dacă cumva dormi prea bine și dintr-o dată auzi zgomote așa ciudate, te răsare așa un pic, dar după aia ți amintești că ești într-un camping unde animalele se plimbă așa în libertate și ajung pe la tine și ok, trece strica. De-abia aștept să trecem în Gambia, sunt doar 10 km până la vamă și trebuie să alimentăm de aici pentru că acolo motorina este mai scumpă. Hai să vedem.